Ești pasionat de domeniul medicină și farmacie? Știi că studenți vor termina facultatea în anul 2012? Imaginează-ți că odată cu tine vor termina facultatea încă 14.000 de studenți. Și asta doar în România. Află mai multe despre joburile vacante în acest domeniu cumpărând chiar acum Ambition.ro, ghidul carierei tale. Ai idee cât poate câștiga un medic rezident sau care sunt etapele în cariera unui farmacist? Află că un medic rezident poate câștiga între 500 și 630 de euro și are nevoie de 10 ani de practică pentru a deveni un medic specialist. Află toate acestea împreună cu alte detalii cumpărând acum Ambition.ro, ghidul carierei tale. Vrei să te specializezi într-o ramură a domeniului medical? Sau vrei să-ți perfecționezi aptitudinile și competențele dobândite în timpul facultății? Ai putea, de exemplu, să mergi la școala de vară A+. Pentru a afla mai multe despre programele și activitățile extracurriculare, cumpără chiar acum Ambition.ro, ghidul carierei tale. Sunt banii o problemă pentru tine? Știi care sunt organizațiile care oferă sprijin financiar celor ca tine? E bine, SensiBlue ajută tinerii farmaciști. Află mai multe despre cum poți beneficia de acest ajutor, precum și alte detalii legate de burse în România sau în străinătate, cumpărând chiar acum Ambition.ro, ghidul carierei tale.